Negocieri peste negocieri, calcule peste calcule în această perioadă. Au trecut 43 de zile și încă nu avem un guvern cu puteri depline. Astăzi am văzut că Partidul Social Democrat a anunțat că îl va susține pe Marcel Ciolacu pentru funcția de premier. Un anunț poate neașteptat din partea celor de la PSD sau așteptat, dacă stau bine să mă gândesc la negocierile cu Partidul Național Liberal. Credeți că într-adevăr va da președintele Klaus Iohannis funcția de premier social-democraților? Președintele Klaus Iohannis nu va avea o marjă foarte mare de manevră, pentru că și-a impus anumite limite, spunând că așteaptă ca partidele să ofere o soluție. Dacă PNL acceptă soluția unui prim-ministru PSD, atunci președintele probabil o va agrea. Sigur, nu știu dacă va fi un entuziast, dar președintele și-a limitat prin declarația aceasta mandatul constituțional, poate reveni asupra lui. Pentru că președintele nu este niciun fel limitat, nu are obligația să aștepte președinții partidelor politice să găsească o soluție. Președintele, conform unei decizii a Curții Constituționale care interpretează articolele din Constituție, o decizie de anul trecut din februarie, trebuie chiar să se implice. Este o dovadă de loialitate constituțională să se implice și să formeze majoritatea. A preferat să nu facă asta pentru că l-am auzit. Președintele a atacat permanent USR, considerându-l principalul responsabil pentru eșecul guvernării, considerându-l imatur și antisistem, și atunci, practic, PNL nu avea alternativă. PNL s-a apropiat de PSD, iar PSD nu face altceva decât să-și folosească aturile. Ar fi culmea ca PSD să accepte un aranjament în care președintele PSD-ului să nu fie primul prim-ministru. Și am să vă spun de ce. E vorba de această rotativă. Această rotativă pe care unii o confundă cu rotativa guvernamentală din secolul XIX și care nu are nicio legătură cu aceea. Pentru cei care nu știu, rotativa guvernamentală din secolul al XIX-lea funcționa pentru că regele schimba primul ministru. Deci nu era o înțelegere între partide, era voința regelui, și în momentul în care regele schimba primul ministru, noul prim-ministru organiza alegeri pe care absolut întâmplător le câștiga. Și asta a durat până între cele două războaie mondiale, până la primul război mondial. Deci, de fapt, în România, ca să fiu foarte exact, niciun prim-ministru nu a pierdut alegerile, cu excepția lui Tătărescu în 1937, când a fost și sfârșitul democrației românești. Revenind acum, acesta este un aranjament în care un partid conduce jumătate din mandat, celălalt jumătate. Este probabil inspirat din Israel, unde a fost folosit în urma crizei politice, în urmă cu 2 ani de zile. Benjamin Netanyahu, la acel moment, se organizaseră alegeri, a propus în disperare de cauză, pentru că nu este la o majoritate, liderului coaliției adverse, cele două mari partide, formau deci o mare coaliție, domnului Gantz, acest aranjament. Și domnul Netanyahu nu s-a ținut de cuvânt. Adică, atunci când se apropia momentul să cedeze prim-ministeriatul, a găsit un motiv și a convocat alegeri anticipate. Pe de altă parte, în acest moment în Israel funcționează o înțelegere asemănătoare, de data asta împotriva lui Netanyahu. Ea funcționează în momentul în care vorbim, dar singurul motiv pentru care 6 partide stau împreună în Israel este Netanyahu. Dacă Netanyahu dispare, această coaliție dispare și înțelegerea dintre domnul prim-ministru Bennett și ministrul de externe Lapid va dispare și ea. Acum, în România pot avea PNL și PSD încredere unele în altele că vor respecta o înțelegere care nu are nicio bază legislativă, este un gentleman agreement? Mare întrebare. Și să vă spun de ce. PSD și PDL au făcut această experiență în 2008-2009. A fost o mare coaliție atunci, în pregătirea alegerilor prezidențiale, fiecare își făcuse propriile calcule. În luna septembrie, domnul Boc, prim-ministru, folosind exact argumentele pe care le-a inspirat lui Florin Câțu în luna august anul acesta, a dat o ordonanță de urgență pentru
schimbarea legislației electorale. Acea ordonanță de urgență a provocat mânia PSD, moțiune de cenzură, căderea guvernului. Deci înțelegerea n-a funcționat. Acum atragea atenția un liberal vechi zilele trecute la o discuție că ar trebui să enumărăm pe liberalii din vechiul PNL care sunt în conducerea de astăzi a PNL și pe pedeliști. Și chiar fiind foarte largi, adică îi luându-i și pe cei care au trecut la un moment dat prin PNL și apoi s-au dus în PDL, tot rămânem la 7. Deci, practic, PSD a trăit această experiență cu unii care erau PDL atunci și care sunt PNL astăzi. Și nu este foarte încrezător. Pe de altă parte, PNL, de ce ar accepta un aranjament în care PSD să fie primul? Doar pentru ca domnul Câțu să rămână posibil prim-ministru? Nu cred că înțelegerea este suficientă și nu cred că atât cât de foși pedeliști ar fi în conducerea PNL, nu cred că or să accepte. Înțeleg că ar putea avea loc și un congres în Partidul Național Liberal în lunile următoare. Deci poziția lui Florin Cîțu nu e oarecum acolo până peste 2-3 ani de zile. Ar putea să se schimbe. Ar putea să fie chiar mai repede de 2023, cum discutam noi în alte întâlniri. Și asta pentru că face un efort extraordinar să-și salveze poziția, obligând, punând partidul în situația de a accepta toată această discuție. Iar partidul este în această situație imposibilă din două motive. Unu, pentru că congresul a avut loc zilele trecute, pe 25 septembrie. E prea recent să te debarasezi de un președinte de partid. Și pentru că președintele Iohannis a fost acolo. Iar câtă vreme președintele Iohannis nu se pronunță, cei din PNL nu înțeleg care este poziția președintelui și de ce domnul Câțu face asemenea manevre. Mulți cred că există o discuție cu președintele Iohannis, probabil nu există. Dar domnul Câțu încearcă să folosească această situație pentru a câștiga timp în speranța că vor apare niște schimbări care îi vor permite să rămână. Nu uitați că președintele a declarat în luna septembrie că dacă în începutul lunii octombrie după moțiunea de cenzură, dacă nu va exista o majoritate, vom rămâne cu acest guvern atâta vreme cât este necesar. Și speculam încă de atunci că e posibil să avem acest guvern până de Crăciun. Ori mai avem încă o lună și ceva până la Crăciun. Problema e că între timp mor oameni cu miile în România, că deși pare că ceea ce era mai rău din valul 4 a trecut, în continuare situația rămâne dramatică, în continuare vorbim doar de câteva zeci de paturi libere, în continuare vorbim despre o rată de supraviețuire mică, de o criză economică și, evident, de o criză societală, adică de o neîncredere a oamenilor în guvernare și o îndepărtare a lor de cei care conduc. Și asta creează un cocktail exploziv despre care nu știm. Prețul gigacaloriei va crește, al gazului va crește, al curentului electric va crește, inflația a crescut. Știți, oamenii au nevoie de partide care oferă soluții. Știu că domnul Câțu consideră că România are niște rezultate economice excepționale. Pare. Problema e, dar nu e chiar așa. Problema e că România, de fapt, chiar dacă are rezultate bune și le are pentru că e o economie mică, marginală și pentru că am preferat să nu introducem restricții, ci să moară oameni, dar dincolo de asta avem rezultate mai slabe decât cele preconizate. Nu numai noi, toată Europa le are mai slabe, pentru că inflația distruge și avem o inflație care este imensă și zilele trecute Banca Națională ne-a avertizat că această inflație va crește. Deci suntem într-un moment în care lucrurile nu merg deloc bine. Iar politicienii, și PSD, și PNL, și UDMR, se joacă de prim-ministru. Mie mi se pare că este o lipsă de responsabilitate extraordinară.